Stimați invitați, pentru început vă rog să-mi permiteți să adresez un călduros salut tuturor minorităților naționale din România, precum și respectabililor noștri invitați care ne onorează cu prezența domniilor lor. Sărbătorim astăzi în avans, din Valea Considerente, Ziua Minorităților Naționale din România. Istoria acestei zile s-a trasat în anul 1992, pe data de 18 decembrie. Atunci, Adunarea Generală a ONU a adoptat declarația cu privire la drepturile persoanelor aparținând minorităților naționale etnice, lingvistice și religioase. Documentul internațional oferă o garanție a drepturilor minorităților în general, astfel încât mai multe state i-au recunoscut importanța prin promovarea zilei de 18 decembrie ca zi a minorităților naționale. România s-a raliat acestui context internațional prin aprobarea hotărârii de guvern numărul 881 din 1998 pentru declararea zilei de 18 decembrie ca ziua, fiind ziua minorităților naționale din România. Această zi este sărbătorită de toate minoritățile etnice din țara noastră, care au cel puțin un reprezentant în Camera Deputaților. Maghiari, armeni, evrei, romi, slovaci, cehi, greci, tătari, ruteni, germani, croați, sârbi, turci, ruși, lipoveni, polonezi, albanezi, ucrainieni, bulgari și macedonieni. În fiecare an, cu prilejul acestei zile, Departamentul pentru Relații Interetnice organizează o serie de manifestări culturale care prezintă tradițiile specifice fiecărei minorități, cântece și dansuri tradiționale, expoziție de hărți, costume tradiționale, carte, reviste, obiecte de cult și altele. În această conjunctură, și minoritățile naționale din județul Bacău se sărbătoresc cu mare bucurie, cu sufletul deschis și iubire de sine, astăzi, 10 decembrie 2018, Ziua Minorităților Naționale, în încinta frumoasei clădiri a Filarmonicii Mihail Jora, sala Ateneu, unde veți viziona, în următoarele minute, un spectacol de înaltă clasă. Trebuie menționat faptul că toate aceste manifestări ar fi rămas la nivelul de proiect dacă nu ne-am fi bucurat de parteneriatul Filarmonicii Mihail Jora, colegiile naționale și, în aceeași măsură, de parteneriatele cu Asociația Italienilor din România, filiala Bacău, Federația Comunităților Evreiești, filiala Bacău, Forumul Democrat al Germanilor din România, filiala Bacău și Partida Romilor Pro-Europa, filiala Bacău. Pe această cale, transmit mulțumiri domnului Ambrozie Pavel Ionescu, directorul Filarmonicii Mihail Jora, doamnei Lavinia Băisan, directorul Colegiului Național Pedagogic Ștefan cel Mare, doamnei Doina Marinov, directorul Colegiului Național Gheorghe Vrânceanu, doamnei Adriana Busuioc, directorul Colegiului Național de Art George Apostol, domnul Ovidiu Relu Cojocaru, directorul Colegiului Economic Ion Ghica, domnul Remus Cazacu, directorul Colegiului Tehnic de Comunicație Carpen și, nu în ultimul rând, profesorilor Jenny Ghioc, Mihaela Chirica, Simona Baicu, Dumitru Ficuță și director Gabriel Stan. Acestea fiind spuse, vă las în compania scriitorului Mircea Bostan, care va prezenta cu har și maestrie artistică programul acestui spectacol. Vizionare plăcută!